pleacă, da? Așa, Marius îți pleacă, da? Ai luat aproape, ai luat aproape. Du-te grijă. Poate să se gil lângă voi, da, acolo. Marius, du-te pe Sorin, ține-l la sus, Sorin. Mijlocul, mijlocul, e liber în careu. Fugi! Aveți grijă, Marius, poți să ieși la el! Mamă, în spate. Poarta! Fugi, Tom! Nu trece, Marius! Așa. Bine, drag. Duce careu, Dragoș. Ține-l la șut! Bravo, Marius! Uite, 10, sunt 3! Spane bine șut. Calm. E mijlocul. Nu-i da poarta, nu-i da poarta! Joacă! Du-te cu ea, liniștit! E Robert! Bravo, băieți! Bravo! Marius, ai grijă la 13, da? Pleacă! Răzvan, 10-le! Ia 10-le în spatele lui ești! Pe foarte Răzvan ești! Odată! Uite aici! Aveți grijă! Aici în spate! Sus! Aveți grijă, nu pierdeți mingea! Bine! Hai că ne-a răzbit! Atacă mingea! Ține-l la șut! Sorin mai în spate, Sorin mai în spate! E 13 aici! Mâna! Fața mingii! Stânga! Popo! Foarte! Bine! Ai grijă! Acolo! Bravo, Soso! Soso mai în spate un pic! Înapoi! Așa, Dragoș! Bine! Haide! Soso, ai pierd! Soso! Nu trece, Sorin, ești între el și poartă, totdeauna. Dragoș, dă-o șotul, ia tău. Bravo, Soso! Liniștit că nu te atacă! Vezi că vin doi? Nu! Haide! Sorin, e mai atent! Nu mai pasați aproape acolo. Haide! Răzvan! Nu mai grăbi! Hai, băieți! Nu mai da așa. Între el și poartă, stai, vezi că ți-a fugit la pas. Bravo, Marius! Bravo, Marius! Răzvan, așa. Nu trece de tine, nu trece, așa. Ești la el! Ține-i poarta! Ține-i poarta! Corect! Bravo! Nu am atins-o, corect! Față! E în față! Bravo, Dragoș! Focul prea mare ți-am dat! Bravo, Dragoș! Aici, ai grijă la 13. La 10! În dreapta, Sorin! Haideți, că nu! Hai, încă un om în spate, Răzvane! Vino în spate, așa! Bravo, Soso! Bine, Dragoș, acum! Dreapta liber aici, dreapta liber, 6-le, Sorine! L-ai Soso, luat! pleci cu el, da? Du-te! Ia ta, Adi! Era acolo, era la 7 metri! Adi, ieși în careu e a tău! Acum te țineți la Du-te pe oameni! spate! Marius la 10! Marius! Tu ai grijă! Sorin! Haide, mai bine! Vezi că vine om! Hai, în față, dă-i în față! Hai! Așa, Dragoș, așa, să nu sunteți doi pe el, sunteți doi! Bine! Ține-l la poartă! Nu le mai dați poartă să nu uiteze! Ai grijă! Așa, Sosu, ai grijă la 6. 28, 28! Bine, Marius! Hai! Daniel Marius! Ține poarta! Bravo! Am 10-13 liber! Așa, Adi, vorbește tu mai mult acolo! Răzvane, om! Ne trece
Nu trece. Așa. Intră, înapoi. Hai, tot pe el. Oh. Bravo! Hai, dai! Bravo. Bravo! Adios, unul din voi să stea aici la 10. Uite! Nu mai dribla! Este driblează! Ține la șut, ține la șut! Scuze, Dragoș! Hai, vină și tu mai în spate, Ione. Uite, domne! Așa, cu 10. Bravo! Ține-l pe șut. Ține-l pe șut. Hai, în față. Vezi că vine! Haideți, haideți, că-s mai mulți! Spate, în spate. Uite aici, Soso! Soso! Dragoș, rămâi la 10 aproape. Hai, Ione, bagă-te în el! Haideți! Hai, Dragoș, hai, ții acolo lângă aproape. Marius a fugit, om, ține-l la poartă. Bine, bine, Soso! Ușor! În el, hotărât! Bravo, Marius! Așa. Hai, ține spre poartă, spre poartă. Lasă-o! Vezi că vine! Nu preferi, Ioane. Ține la șut. Bine, Adi. Hai să punem nici aici. Bine. Ai grijă aici! 13-le! Soso, 13-le! Haideți, haideți! Bine! Haideți, haideți înapoi! Hai înapoi! Nu trece, așa. Bine, Ionuț! Nu te lea, ține la aproape, Ione. Bine. Dreapta liber, Marius. Ai grijă la 3, Marius. Dragoș, ține un pic de ea, nu te grăbi. Era Marius liber, nu? Nu nimic, nu nimic. Dragoș. Vreau să scap de ea! Bagă-te în ea, Ioane. Hai, hai ușor! 13-le! Marius aici, 13-le. Ia 10-le. Lasă cu 10-le, așa. Ai plecat cu el. Ioane, 28-ul. Ei, uite, Dragoș, Nadu. Pula mea că toate numele vin. 10-le liber, 13-le liber! Așa, Sorin. Vlad. Bine, Vlad, ai văzut bine. Așa, mijloc. Nu trece, e la poarta, Marius. Ține-l, ține-l la poartă, ține-l la șut. Așa. Da fost, da fost. Dă-i drumul. Nu-i dați poarta, Marius. Bine? Vă spate! Dă-i, Marius. Nu pierde. Bine, hai. Gata, gata, faul. Hai, nu mai stă la discuții, Vlad, lasă. Ioane, în careu. Până în poartă. Bine. Hai în spate. Da, vei așa. Hai, după el, după el. Hai, Ionuț, cu el! Ia la aproape, ia la aproape. Intru.
plecat Vlad, a plecat. Bine, hai acum. Bine, Robert. Marius, nu uite. Sorin, Gata! Gata! Uite aici, Soso! Șut! Ai grijă! Hai, Ione, du-te la el! Du-te la el, Ione! Vezi că-ți vine, bă. Hai, hai! Nu dai față. Așa, du-te după el. Perfect. Bine, Bine, așa, Vlad. oameni în spate. Hai. Aici, da? Ionuț, în fața portarului, Ionuț. Așa, te duci pe poartă. Pe portar, Ionu, nu lăsa să facă. Ieși! Așa. Uite-l, uite-l! Centru! Bine? Bine! 13-le, Lasă, 10-le! Robert. Hai, Hai, Andrei. repede, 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 hai! Hai, hai, hai. Vezi că e liber, dincolo! Bine, Mario. Bravo! Bravo, Mario! Așa, poartă, pe poartă. Lasă mingea aia, mami! Centru! Liber! Hai, Maciu! Hai spate, te rog! Hai, hai, spate, câșitul, așa. Hai! Mijlocul, mijlocul. Ține, mijlocul. Ușor, nu l-a tăcat tare! Nu intra decisiv, Andrei. Andrei, s-a dus dincolo, s-a dus dincolo! Bravo! Stânga! Hai, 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 ușor, hai, ușor! Nimic. Hai, în spate, nimic. Hai grijă de ușor! 23, Andrei. Sorin, hai înapoi! Hai înapoi! Bine! Bine! E portar, e portar! Aveți grijă în spate, Marius, ducă la Luca, Marius, rămâi în spate. Hai! Bagă-te în ea! Stânga! Bine! Stânga! Bine! Bine! Bravo! Hai, băieții, hai! Mario, să rămâi mai în spate. Ieși, Andrei! Eu nu ieși la el! Ai grijă, nu trece, nu te ferești. Așa, perfect. Uite aici, doi! Calm, Și eu, Sosu! calm. Și eu, Sosu! Și eu! Aveți grijă. Haideți! Andrei, vină la 10. Și hai Andrei. înapoi! Vezi că pleacă! Robert, ia-te 10. Robert. Da. Hai grijă la armă! Așa, Andrei, așa, Andrei. Perfect. Nu te duce pe el. Hai, în careu la 10. 10 liber. Ieși! Ai timp. Hai, așa. Vezi că a venit! Acasă! Eu, Sosu! Eu! Calm, Adi. Sormete, nu te
aici, dreapta liber! Dreapta liber, ține-l la poartă! Așa! Ce bine e Victor, aștepta să facem. Dar nu știu, eu mai în spate. E Vlad! De acolo, bine! Bravo! S-a dus! Bravo! Hai Vlad! Hai Vlad! Bravo, Soso! Ia patru, nu trece de tine. Între el și poartă asta, ia așa, ține-l la șut. Nu văd nimic. Nu-i dai șutul, Ai grijă, ai grijă, față la minge, eu. Da, da. Hai. Oameni, vino și tu, Vlad, vino cu el, Vlad, aici cu 13. Erau 3, ei erau 2. Marius, rămâi și tu mai în spate, că urci în față. Ai grijă, fața la minge. Vezi că a plecat Vlad mai în față. Lăsați pe Vlad mai în față. Vezi că a plecat Soso. Nu iese, așa. Hai, nu începeți. Ține la 3, Vlad. Bine! Hai, că suntem 3, 3 în 2! Bine! Dă drumul. Haideți! Hai băieți, aveți grijă! Hai, aveți grijă! Ai grijă, uite! Dreapta liberă aici! Veniți dincolo! 10-le! Calm jocul! Hai Marius, cere Marius! Robert! Așa! Răzvane, nu sta pe loc! Bine! Nu mai... Bine, Soso! Băieți, șutați o față! Centru! Ține pasul! Răzvan, ai grijă la 13! Tălcâi! Bravo! Bine, Robert! Bine, Soso! Bine! Haideți! Uite 13-le! Bine, Vlad! Marius! S-a dus în stânga! Așa! Bine! Eu! Ia Tadi! Robert! Vezi că vine Vlad, bine! Bravo! Bravo! Noi! De față, da? Haideți! Tadi, calmează jocul, așa, ține mingea să așa. Soso! Nu! Dar nu sări cop! 13-le, Soso! 13-le, Soso! Ține la poartă, Sorin, așa! Sorine, bravo! Haideți! Redea și cu Răzvan, ia-o, așa, perfect, Răzvan, ești între el și poartă totdeauna, între el și poartă, Răzvan! Nu te grăbi, lasă, nu te grăbi! Bine, hai înapoi, hai ușor! Uite 28, tu! Ține la poartă, ține la poartă că șutează. Uite treiul! Vezi că pleacă, da? Aveți grijă mijlocul. Ia-o-mă acolo. Bravo! Bine, Sorine, cere faul! Bravo!
Lasă-l pe ăla, Marius, așa. Ține la poartă, ține la poartă, ține la poartă. Lasă! E bine. E bine sosul. Hai înapoi!
A plecat sus, a plecat Rădvi! Luați acolo! Stânga, mai bine. Hei! Faci-le stânga. Fața mingii. Bate tu, Vlad. Centru, Adi. Dreapta răz, mai spate, numărul 13. Un pic mai spate, un pic, mersi. Așa, stai în fața portarului, Răzvan! Bravo, bravo, bravo. Hai înapoi! A plecat 3-1! A plecat 13! Hai sus! Hei! Hai, și la poartă, e fază. Bine, Până la capăt, așa. Metri, mai spate. Bravo! Hei! Bravo! Bravo! Hai, să... Hai, că l-am văzut la picior. Ai grijă! Ai grijă! Aveți! Aveți grijă la minge! Vezi că a plecat Dragoș. Dragoș, Robert. Poate ceva. Corner. Ai grijă! N-are nimic! N-are nimic! N-are nimic! Uite! Uite! Bravo! Aveți grijă! Așa! Bravo! Hai, strânge! Bine! Bravo, bravo! Uite, Gania! Uite, ia și noi. Uite aici! 6 lei! Nu vă demoralizați, că noi dăm, jucăm în continuare, conducem, trebuie să mai...
pic, atât. Adi mai sus. Dreapta. Păi da, dar orice. E bine aici? Da, da. Mai lasă să bată numărul 13, mai în spate. Hai distanță. Acasă! Nu decisiv, nu decisiv, da? Drag, nu ne lasă, nu-i bani mai bine. Hai, 13! Mai ales ai greșit acolo. Nu decisiv, calm. Calm. Decisiv, calm. Bravo! Bravo! Foarte bine! Puse! Hai! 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 Calm, calm, vreau să fie. Nu decisiv, nu decisiv. Lasă-se doar, da, Adi, da. Bine. Vezi că vine? Bravo! Hai! Lasă-i să paseze, nu intra decisiv. Calm, drag, calm. Hai, Chie! Hai, Chie! Da, drag, ține de ea. Haide, joacă, aici a fost. Joacă. N-a fost faul la nimeni. Haide, vinge la portar, da? Nu-i dau lângă tine pasă, îmi dai la poartă. Păi cum dacă n-ai dat pasă? Hai, Moașe, Valiu, dă-o cu apă. Ai grijă, am plecat! Nu decisiv, lasă. Orice fault din penalti. Vezi cum pierde, vezi. Adi. Orice fault din penalti. Wow, 3.
Lasă-l să bată că-i 2-2! La mea nu conducem noi! Era afară atunci dacă l-a atins, era afară jucătorul, da? Am văzut că te-a atins, dacă era afară... Dă-i, haide! Ieșiți-vă, stânga! Mai bate, mai! Roșu bate, roșu bate! Liviu mai sus! Din 6 ieșit. Dreapta un pic, dreapta! Băgați-vă pe mijloc! Fără faul! Nu respiră pula mea că era dat de lângă tine! Am contract! Fără faul! Hai, Gania! Hai, Gania! Hai și acolo! Stânga! Nu! Mai bagă-te! Liviu, hai și tu! Liviu! Stânga! Prinde poarta! Fără faul! Bravo!
eu unul din el. Nu că dacă sunt acuzat, e de mâna noastră. Hai, Adi, Marius primul, al doilea. Bine, da? Contează aici la asta. Bravo! Bravo, Adi! Cine de are de gol? Decisiv în Champions League. Dă-i gol, Marius. Bravo, Marius! Ca și Rudică, Hai, Raul! Bine, bă! Bravo! Hai, Adi! Hai, Adi, încă una. Cine dă ultimul? Vlad. E de mâna noastră. 2-0, are. Păi, dar nu ne calmăm, intrăm la decisiv.